Notarul Alexandru în Sâncraiul de Mureș și vom afla câteva lucruri din tainele meșteșugului de prelucrare a sticlei, câteva lucruri despre obiectele pe care le creează și tot ceea ce ține de obiectul activității sale. Alexandru, spune-ne ce sau la ce te pregătești? Se pune o pastă ca să nu adere Sticla să nu se lipească. în momentul când se bagă